Tână gata. Da, monitor, chiar Honda e, uite Honda e. Cea mai bună mașină e. Salut, man. Gata e. Ce faci? Dă-ne expertiză. Tehnică. Stai că nici nu mai poți să... Maxim Power e. Dar vezi când așa de rient, da? Da, uite așa merge bine, dar nu poate. Du-te, Dan, și bagă tu cum ai băgat la atunci. Ia uite. Așa face? Ia, liniște. Hai să împingi. E bun, șef. Nici nu m-am așteptat aici. Cum e, gata, o scos aici? Da, asta e din 94. Fix la Honda, e. Gata, trebuie să împingem, gata. Dar nu Du-te, du-te. Du-te aici.